pentru mine este o fată de o frumusețe deosebită. Am visat-o, domnule, am visat-o și o visez. Nu cred că Oana poate să mă refuze pe mine, pentru că am să-i ofer ce nu i-a oferit nimeni, domnul meu. Eu când iubesc, la vârsta mea, eu iubesc cu patimă și am să îi cânt serenade și romanțe. Oana, draga mea, uită-te la mine, iubire, ai fost visul meu, te iubesc, am să-ți ofer ce nu ți-o ai imaginat, tu vreodată. Unde locuiți în prezent? La Centru Social de Urgență Alba, momentan. Am să-i ofer Oanei cameră, duș, mașină de spălat, programată o dată la săptămână când poate să spele hainele, nu sunt probleme, 3 mese pe zi. O singură problemă ar fi că la 10 se închide centrul social acolo de urgență Alba și în caz că la 10 se închide, mergem în gară. Sunt acolo restaurante, sunt cârciumi, sunt... Nu-i problemă. Dar problema este că Pepe să-mi spună de unde am plecat. Beleaua. Ce s-a întâmplat? Am tot respectul pentru el, l-am respectat și iubirea, doar iubirea. Oana este, cum să vă spun eu, îi place, domnule, îi place să trăiască viața. Domnilor, viața. E tânără, e dornică. Eu, ca bărbat sexual, nu pot să spun pentru că sunt boier, amigo, Pepe, dragul meu. Eu, nu așa, rup norii. Sunt potent de nu se poate, domnule. Rup. Dacă vreți, acum ridic masa. Pepe, iartă-mă că vorbesc în felul acesta. În cazul în care Oana vă refuză, ați avea o variantă de rezervă? Bineînțeles, mama ei are cimitirul Eternitatea și împreună vom face o viață și am să o aduc și pe Oana înapoi. Mama lui Oana și-a pierdut 2 bărbați, săraca. Eu am să-i ofer ce nu i-a oferit nimeni. Dragă Pepe, Oana, mama lui Oana, numărul meu de telefon, dacă vreți să mă contactați, este 0788 025 106. Sunați-mă, spuneți-mi care este problema, dragii mei. Aveți încredere în mine? Eu sunt omul care vă va rezolva toate problemele. Ascultați-mă pe mine. Eu.